яка в нього бішноїта. Я Арімулти Рокіці. Да-да, Нориде. Я Сколтик Ковенчеп. Ще мінесі пари мінчуна даруні спонкунка Арфіади Вератка. Ентровріне. Мустафа Чам'єрі. Плопол Пєрі. Щирогозул Пепін Верс. Кярса Вельс, сынок Крес. Эй, кампиатунч, энтропояна фермеката, флорле эмблауди и чкола фэры грижа. Клера сети варфоми, сеу пряуден мерс, шамфинджаура дачельным пэмэнт, шлуау баутура шимункари, кыт повтяу. Апой порнау ден ноу лаплембаре. Аком сынова принда мираря, дар пиатунч чапа яра флоре. Амблам рекатам блозе верде, ши фустице галбюара. Ши кон я раз в царике ла труп, ши юте де пичуаре, а лерга де коло по неколо, де парка мично атинджа по ментул. Флорле дин пояна ачея авяв муте гриш пе кап. Фачав дулче, сурми, резми, ши подуабе. Ку тоте ачестя сяра се странджав ла мун лок, ши петричав мпреуна ку флутури чей мандри, ку бондари пря мулти битори де дулчецури. Чапа май тоте зіва умладе коло пене коло са афлекит чева. Вінеш яла сербер, дар май мол са се уйти ла луне. Iar fi plăcut și ei să poarte o rochie mai frumoasă, dar mâna pe forcă, pe fus, nu punea. Mereu se gândea cum ar putea face ca să fie iastă până poienii fermecate și toate florile să îi se închine la picioare. Da, am uitat să vă spun că florile din poiana aceea aveau de stăpână o zână, nu cu mult mai înaltă decât un crin. Îmbla îmbrăcată în straie albă și avea cosiță aurie. Toate florile o iubeau, căci ea le învăța cum să facă dulcețurile, mirezmele și cum să scoată culorile din pământ. Într-o seară, zâna veni la petrecere tare veselă. Am să vă spun o veste mare florilor, le zise ea. Un crai vestit a trimis pețitori, ci că a auzit de mine și vrea să mă iei de nevastă. Pețitorii spuneau că-i mândru și viteaz. Zâna le rugă apoi să o ajute la cusutul rochiilor de nuntă pentru ea și pentru druște. A doua zi, toate florile au pornit cu farfice, cu ace, cu degetare spre casa zânei. Zâna locuia într-o ciupercă mare, cea mai mare ciupercă din poiana, care era acoperită cu picățele roșii. Și cum mai vroiau florile să coasă cât mai frumos rochiile de nuntă. Către amiază trecu pe acolo gândacul cel ghebos. Chipurile să le întrebe dacă nu au nevoie de ceva borancic. Apoi ieși, tărându-și pe scări, haina lui neagră. Pe drum se întâlni cu câțiva fluturi și ispiti să afle pe unde avea să vii craiul. După aceea se duse la casa cepei. Ei, dar ce-a fost mai departe, vii afla mâine seară. Acum fuguța-n pătuc că a venit în zbor moșiene să te atingă ușurel cu aripa pe la gene. Să te atingă, să te adoarmă, să-ți șoptească încetișor.